Come on, Andrei. Aici sunt. Ocolește-mă. Bravo. Wow! Excelent! Faci balet? Wow! Balet? Mergi cu spatele? Acum mișcă picioarele unul lângă altul. Hai! Mâinile pe... Așa, așa! Excelent! Good job, Andrei, bravo! Andrei, mai fă Cristiane! Foarte bine! Oh, unde te-ai dus? Stai! Andrei? Ce faci? Vrei cu spatele? Andrei, întoarce-te! Stop, că lovești pe cineva! Andrei, Andrei! All on purpose. All on purpose, I'm sure. Good job! Ok. Ai grijă să nu lovim pe nimeni, ai grijă, da? Slowly? Good job! Andrei, nu ne mai întoarcem cu spatele, nu e o idee bună. O să cazi. Buf. Sus. Hai. Nu te mai învârți, da? Te rog. Facem Cristiane frumos, așa. Mâine pe genunchi, Andruș. Mâine pe genunchi, te rog. Mâine pe genunchi. Bravo! Pizza slice, Andrei, pizza slice, că mergi prea repede, așa? Bravo! Așa! Good job! Slow, slow, Andrei, pizza slice! La coadă, slow, pizza slice! Good job! Aici, aici, Andrei, aici e coada! Bravo!